se pregătesc sancțiuni pentru cei care folosesc telefonul mobil în timp ce conduc. Guvernul va adopta astăzi un proiect de act normativ în acest sens. Mai exact, șoferii care vorbesc la telefon, folosesc tableta sau intră live pe rețelele de socializare riscă să fie aspru penalizați. În ordonanța de urgență care va fi astăzi pe masa guvernului sunt prevăzute amenzi ce vor ajunge până la 725 de lei. Sancțiunile se vor aplica chiar și în cazul celor care conduc vehicule pentru care nu este nevoie de permis auto, cum ar fi utilajele agricole sau bicicletele. Măsura va fi luată pentru că s-a constatat în nenumărate rânduri că nu doar alcoolul este principala cauza accidentelor rutiere, ci și folosirea telefonului mobil. Din 2016 și până în 2018 s-au dat peste 176.000 de amenzi doar pentru această abatere.